ajută din nou prietenul meu Saxiv. Din nou mi-ai pus o întrebare la care trebuie neapărat să-ți răspund, pentru că oricum vorbesc singur prin casă și atunci mai dau drumul la cameră să înregistrez dacă e cineva interesat. Și uite că tu ești interesat și uite că îți trimit răspunsul la întrebarea ce părere am eu despre ceea ce se petrece acum în Europa cu imigranții. Primul lucru care îmi vine în minte de fiecare dată când mă gândesc la povestea asta este că s-au pierdut cu totul orice fel de noțiune de război. Deci, războiul, dacă punem un ofițer superior din armată, șeful armatei române, să definească războiul, habar nu are. Pentru că războiul a fost înlocuit, după cel de-al doilea război mondial, cu ceea ce se poate numi foarte lejer terorism. Terorism de stat. Există un domn, a trăit un domn mai de mult, așa, pe la sfârșitul secolului XVIII, care se numește Philips Carl von Clausewitz, care a definit războiul într-o lucrare, celebra lui lucrare despre război, despre care lucrare știe foarte puțină lume de altfel, pentru că e scrisă de un austriac, care a fost militar de carieră, așa, și la începutul secolului XIX soția lui, casă princiară, i-a publicat cartea. Ei, acolo se spune tot ce se poate spune despre război. Tot ce s-a spus până la el și tot ce s-a spus de la el încoace. Nu se mai poate adăuga nimic. Ei, una dintre regulile de bază este acceptarea unui cod în relația între state. El a rămas în istorie cu câteva ziceri. Unele dintre ele circulă așa, cum circulă câinii vagabonzi. Nu mai știe nimeni cine le-a zis. Una dintre ele, foarte importantă, este că războiul nu e altceva decât continuarea politicii unui stat cu alte mijloace. Este încercarea de forțare a altuia, nu? Impunerea voinței mele celuilalt. Deci dacă noi vorbim și eu spun, uite, asta e albastră, tu spui asta e galbenă, încercăm să ne înțelegem, nu ne înțelegem până la urmă, atunci luăm la bătaie. Nu? Și eu îți arăt ție că aia e galbenă. Păi aia poate fi albastră, dacă eu am mai multă putere, da, devine galbenă. Nici o problemă. Asta este, în mare măsură, aberația războiului. Bun. Ori, ce se petrece acum? Ce se petrece acum? Saxiv. Acum, Europa trece printr-o, nu e o criză, e luată cu asalt. Într-un război nedeclarat, susținut cu toată nebunia asta de media. E ceva, cum să spun, sunt întoarse toate lucrurile pe dos. S-a tot, televiziunea, acum a pătruns ea, radio-ul, toate mijloacele astea de trimiterea unui mesaj, că de fapt asta e. Noi ne uităm la film și zicem, mamă, ce film american mișto, băi, sau rus, ca lumea rusesc, sau e polițism, la nimic politic. Bă, da, are politic. Uite, polițiști fără frontiere, chiar numele. Dar în interior ce se petrece? Se luptă cu dușmanii creați de marile puteri, cu baubau creat de marile puteri pentru distragerea atenției și pentru practicarea războiului despre care spun eu. Războiul ăsta ar putea fi numit războiul cu pisica. O să bată ceasul, uite că e fix. Eu continui să vorbesc. Războiul cu pisica. Păi în ce constă războiul ăsta cu pisica? Îi reducem totul la o gospodărie, da? Vine cineva la tine și spune, îți sparge casa, îți sparge îți rupe gardul, te nenorocește, total. După aia te pune și să semnezi că îi mulțumești că te-a salvat de pisică. Și tu zici, frate, care pisică? M-ai distrus, mi-ai luat tot, care pisică? Păi cum este o pisică, bă, care are o putere malefică asupra întregii omeniri. Și a intrat la tine în curte, n-a văzut nimeni pisica aia. Și nici nu
ți-am cerut eu să intri să-mi omori mie pisica care nu e a mea, care de fapt nici nu există. E crearea de, întâi se creează bau-bau, da? Îi se dă imaginele, de-aia e Hollywood, Hollywood. Nu se creează bau-bau, după care se urmărește bau-bau, se creează conflicte, nu? După care intervin pacificatorii, salvatorii, intervin cu arme frumos și te căsăpesc. Ca să te salveze. Nu-ți dai seama ce escrocherie. Dar escrocheria asta nu are nimic nou în ea. Asta s-a întâmplat cu Irakul. Ce a fost la Irak? Dom'le, au arma atomică, bă, hai să mergem peste Israel. Au declarat vreodată război? N-au declarat război. Nu mai există codul elementar de norme, de demnitate, de demnitatea care e o trăsătură umană. Deci e singura ființă care are demnitate pe lumea asta e omul. Dacă îți pierzi însușirea asta, nu mai ești om. Cum adică să și spune, băi, ăla nu-i om. Dar sigur că asta intrăm cu totul altă discuție. Numai, uite ce se petrece acum în Germania. Uite ce se petrece și nu se vede că sunt ascunse foarte multe lucruri. Dar să vezi că asta e preludiu. Asta e preludiu. Și dăm puțin filmul înapoi să vedem ce s-a întâmplat. Păi s-a întâmplat după cum urmează. Armata NATO a început să bombardeze Siria. Eu mă întreb, de ce? Păi pentru că în Siria e pisica neagră. Este pisica neagră. Ăștia spun, bă, lăsați-ne în pace cu pisica neagră. Probabil au zis, nu știe nimeni. Mamă, și au început să bombardeze. Acolo la bombardează serios. Rusia zice, bă, ați auzit că e o pisică neagră? Știe foarte bine Rusia că nu e nicio pisică neagră. Numai că vrea să fie și ea la împărțire. Înțelege? Război de tâlhărie. Numărul 2. Rusia dă și cu niște bombițe acolo și cu niște rachete, după aceeași pisică. De fapt, astea două puteri, să ciocnesc acolo, să bat. De ce? E nevoie de teritoriul ăla? Sigur că au nevoie de teritoriul ăla. Nu au avut nevoie de teritoriul Irakului. Doar că acum sunt mai mulți. Nu vreau să primească Rusia la masă. Nu nimic, Rusia s-a impus la masă. Nu e o calitate a Rusiei că a făcut lucrul ăsta. Nici vorbă. Pentru că asta este complicitate la tâlhărie și omor. Acum, partea a treia, care mi se pare nemaipomenit de duioasă. România este o țară în război acum. Noi, România, statul român este stat tâlhar. Acum. Și criminal. Acum. În momentul ăsta. De ce? Păi foarte simplu. Pentru că omoară și tâlhărește. Nu tâlhărește pentru ea. Mai rău. Nu tâlhărește pentru ea. Tâlhărește pentru alții. Pentru Uniunea Europeană, pentru Statele Unite. Cum nu suntem în război? Cum adică o armată a mea, deci militari din armata română, merg cu mitraliera și trag cu mitraliera într-un alt stat. Ce este asta? Pisica neagră, am uitat. Da, pisica neagră, frate, pisica neagră. Dar cât de imbecil trebuie să fiu eu să cred povestea asta? E clar ce se petrece. Problema e foarte mare. România și se luptă normal împotriva terorismului. Păi nu poți să lupți tu împotriva terorismului pentru că tu ești teroristul. Paf, s-au întors toate. Păi tu ești teroristul, tu te-ai dus peste ăia și ai făcut asta, tu ai făcut lucrurile astea. Și ca să nu te murdărești tu pe mâini de sânge, că știi că sare sânge când ucizi. Dar România, vină mă cu dați și voi arma, umărăți și voi pe ea, bă, că sunt, voi nu știți, noi v-am zis. Nu? Sunt mai multe pisici negre. Și apare nebunia asta, de toată propaganda, tot. E pentru pisica, justificarea existenței pisicii negre, care justifică mai departe existența crimei de stat, înțelegi? Este o crimă monstruoasă, care începe acum să ia amploare. Nu știu cât e după ce program este, dar ceea ce știu sigur din istorie este că nu poate fi controlată decât până la un anumit moment. Și dacă știu eu, care sunt ca nimeni, știu și cei care pun la cale lucrurile astea. Pentru că asta cu poporul vrea, poporul cere, nu vrea poporul nimic și nu cere poporul nimic. Astea sunt niște expresii, nu-i așa, care arată sau se bazează pe niște însușiri
demonstrate, transmise prin tradiție și demonstrate în istorie ale unui popor. Și atunci zici, poporul român este mai blând. Da, este mai blând, dar nu populația de acum. Nu, poporul român în istorie, poporul român în fața lui Dumnezeu, când se numește neamul românesc. Bun, nu mai întrebăm acum unde e și ce e Hristos în toată afacerea asta, că n-are sens. Bun, încep să se bombardeze acolo. Ei, și ce se întâmplă mai departe? Deodată sirienii, ăsta e textul, sirienii nu mai pot suporta aceasta și fug în Europa. Păi stai că nici în basme nu se petrece, adică e prea gogonată. În primul rând că sirienii nu există. Da? Există niște cetățeni care locuiesc în Siria. Asta, și care au o anumită cultură și au o anumită credință. Și cum adică pleacă sirienii? Și din media, femei cu copii în brațe cu femei în burtă, în urechi, un convoi apus de soare, lac, păsărele, ceva minunat și melodie pe spate, ta-na-na-na-na, băi, săraci oameni. Eu vreau să zic că acum o lună de zile am văzut în port la Pireu vreo 5-10 mii, să zic, de săraci oameni de ăștia. Vreau să spun că sunt niște bărbați foarte vânjoși și atunci mi-am dat seama, când mă uitam la ei, foarte vânjoși, frumos îmbrăcați, cu ceasuri, cu asta, nu parcă au niște, nu parcă niște oameni nenorociți, parcă niște oameni cu treabă. Păi, gândește-te puțin, Saxi. Ce înseamnă granița unui stat? Granița unui stat este o linie, da, peste care nu poți să treci tu, ca persoană, decât în anumite condiții. Deci eu, ca să mă duc în Elveția, nu pot să mă duc în Elveția. Sau să mă duc în oriunde, trebuie să mă legitimez. Da? Și trebuie să îndeplinesc niște condiții. De ce? De ce se întâmplă lucrul ăsta? Pentru că orice gospodărie, orice țară care are conducător și orice țară care, cum să spun, are un conducător real, noi nu avem conducători, la noi e altă poveste. Nu, are grijă, da, ca nu cumva să-i intre din afară, da, dușmanul în casă. E simplu, e de la începutul lumii până acum, nu nimic. Un om. Ce zice, cu sutele de mii, cu milioanele? Dragul meu, Saxi, eu cred că toată mișcarea asta nu este altceva decât o invazie și cred că militară, adică cred că tinerii ăia sunt soldați, nu? Musulmană, care are ca țintă islamizarea adică distrugerea organismului, distrugerea sistemului de autoapărare a organismului unui stat. Asta se întâmplă în Germania, se vede foarte clar. Și fii atent cum e cu propaganda acum. Urmărește-o cu atenție, să vezi. Deci, președinta lor, așa, a zis, băi, veniți sirieni, toți. Acum o să vorbim puțin în 2-3 minute despre cât de sirieni sunt sirieni. Bun, și veniți, că iată, noi oamenii, eu m-am întrebat, dar totuși ce se întâmplă în Siria? În Siria se luptă cu ISIS. Stai puțin, nu e țara care e țara lui ISIS, e Siria. Siria nu recunoaște ISIS, adică nu e al Siriei ISIS-ul. Și de ce nu luptă Siria? Păi tocmai că Siria nu prea poate să lupte, îi ajutăm noi. Vino încoa, te ajut eu, ia tu grenada aia, ajută-te acolo și trage ăla și stai așa puțin să vezi ce se întâmplă după aia. Nu. Cum? De unde sunt lucrurile astea? Nu au apărut acum deodată, dar stai să vezi că cum vedem noi, cum ni se spune nouă. Deci Merkel îi zice, veniți necăjiților, că noi vă vom da. Acum trecem peste faptul că lumea știe în mod deformat că Germania este excepțional de bine. Nu, Germania nu e excepțional de bine. Germania numai dinaintea celui de-al doilea război mondial e excepțional de bine. Germania a fost o țară cucerită, Dresda a fost un oraș ras, asta e altă poveste, altă dată. Ras de pe pământ, a fost se numește Măcelul de la Dresda, la sfârșitul războiului. De fapt, după ce se terminase războiul, a fost inutil ca și bombele atomice, ca și... Da, veniți aici că noi vă iubim și nu știu ce. Vin în Germania și începe nebunia, încep să violeze, să fure, două fete, una de 14, de 15 ani, în gara de la Köln, la Stuttgart, peste tot. Da? Deci creează tulburări foarte mari. Imediat apare ceea ce este, Doamne ajută,
apare reacția. Asta înseamnă că organismul german mai trăiește încă. Ceea ce eu mă îndoiam după invazie, după Golf, după astea, după război la care a participat în mod samavonic. Niciodată în istorie până acum, ca acum. Da, și reacționează. Și se adună tinerii și spun, băi, stai puțin, ce se întâmplă aici? Și încep să se apere ei. De ce au făcut ei lucrul ăsta? Păi foarte simplu. Foarte simplu. Dacă vine cineva, dacă îmi violează cineva fata, eu îi tai capul. Saxiv. Nu știu dacă să pui înregistrarea asta, dar eu, Mugur Vasiliu, dacă cineva îndrăznește să se apropie de unul dintre copii, îi omor. Clar. Deci nu-i vorba de unul. Nu-i vorba de sute. Acum au început să spună și aia și să da, păi au fost ele mai multe până... Dar n-am vrut să... Adică le-am ținut ca să nu producem tulburări. Păi nu, astea sunt tulburările. Cum adică să nu produceți voi tulburări? Se adună băiețașii ăștia și strigă după ajutor. Și se adună cât mai e din puterea Germaniei într-un loc. Care e interpretarea? Ăștia sunt naziști, criminali și teroriști. Cum băi, îmi aduci în casă. Deci după ce mi-aduci în casă niște oameni străini, niște delicvenți sau niște militari, nu sau sigur, niște militari și trupe, mi le bagi, tu ești conducătorul. Femeia asta conduce Germania. Dacă aș putea să vorbesc cu poporul german, aș spune așa. Popor german, femeia asta v-a băgat dușmanul, este cel mai mare dușman al Germaniei și v-a băgat probabil, definitiv, letal, moartea în casă. Atâta le-aș spune. Eu nu cred, ei nu înțeleg lucrul ăsta. La noi în România e mult mai simplu. În România e mult mai simplu. Noi suntem exact ca pe mare și vine furtuna și nu avem cărmaci. Noi participăm acum în istorie la concursul 15 milioane fără cărmaci. Ăștia, nici nu se pune, nici nu trebuie să avem cărmaci. Cărmai în altă parte, nu avem noi treaba. Bun. Ce se petrece în România? Păi, încep să... Au dat întâi din colț în colț, au zis că noi nu primim, cum să nu primim, luăm 2.000, luăm 5.000, apare nu știu care și zice, bă, păi noi putem primi o rușine, cel puțin 100.000. Păi stai așa, oricare, mai mult de o persoană, deci când vorbești de grupuri. Deci, dacă vorbești mai mult de o persoană, este altă regulă. Deci tu îmi spui mie, tu, Europa, tu, ăștia de la București, ăștia sunt translatori și traduc și prost. Tu îmi comunici mie că eu trebuie să dau dovadă de milă creștinească și să primesc în țară la mine, în casă la mine, niște oameni necăjiți. Bine, sigur, ei n-au credința mea, bine, sigur, n-au cultura mea, bine, sigur, sunt infractori, bine, sigur, sunt criminali, bine, vă rog frumos, poftiți. Hai, uite că am copii, am asta, poate taie și eu un copil, poate... Noi ne distrăm așa, și oricum nu mai trebuie să am icoane și de-astea pe pereți. De ce? Pentru că, bă, nu facem și să jignește... Problema nu este oricum, în orice condiții, contactul direct între noi și lumea arabă este un contact care produce consecințe. Deci suntem două culturi diferite. Avem două istorii diferite. Avem două credințe diferite. Nu suntem noi mai buni și ei mai răi. Nici ei mai răi și nici noi mai buni, nici... Nu e un concurs. Nu e un concurs. Este un spațiu delimitat unde trăiesc niște oameni care au o anumită cultură. Asta nu înțeleg nici băiețașii ăștia care zic că conduc ei țara asta. Unde sunt mai mulți oameni care au aceeași credință, aceeași cultură, aceeași tradiție, nu pot fi mai multe. N-ai cum. Nu pot fi mai multe. Cum tu. Eu știu că ăștia, sigur, politically correct, nu se zice că, bă, stai, că de fapt toți suntem, da, mă, toți suntem, da, oameni buni, suntem cu toții, fără îndoare. Merg tu la tine acasă, la mine acasă. Atât ai treaba, nu-mi intri în casă, nu-ți intru în casă. Când mă inviți, mă duc la tine, mă întorc acasă. Nu mă mut la tine. Și nu-ți impun ție ceea ce mă gândesc eu că ar fi bine pe lumea asta pentru... Nu există în numele democrației.
Nu democrația definește ființa umană pe pământ. Hristos o definește. Ce e asta democrația? Democrația este principiul prin care mie îmi sunt violați copiii și uciși. Dacă asta e democrația, fraților, luați-o și duceți-vă. Numai că ei n-au ce să ia. Că democrația de fapt e nimic. Țin minte, pisica neagră. Asta este arhetipul pisicesc. Negru. Negru închis, negru. Bun. Acum s-a înființat anul trecut, parcă s-a înființat Legida. E organizația care și-a propus și-a declarat, s-a înființat să protejeze, să protejeze femeile care sunt violate de oamenii ăștia. Acolo la ei în Germania. La noi nu e nevoie de nicio protecție, pentru că la noi acum, de exemplu. Dar, fii atent, aduți aminte că acum vreun an jumate, băiețașul ăla negricios care se dădea drept prim-ministrul României, când îl împinsese de la masă băiatul ăsta care se dă președintele României, îl împinsese de la masă, deodată și-a adus aminte că e foarte bolnav și se duce să se opereze unde? În Turcia. Frumos, s-a dus să opereze. N-am auzit de medicina din Turcia care se pricepe și cea mai... Nu-i campion. Nu intră în liga asta. Bun. Și când se întoarce, zice, o să construim aici la București cea mai mare moschee din Europa. Ce o să facem? De ce? Bă, câți musulmani sunt aici? Au și moschee, au cea mai mare din Europa. Stai puțin. În legătură cu ce vorbești tu? Păi, da, a fost puțin valuri, unii au râs. Eu prima dată am pufnit în râs. Nu? Au fost valuri, au fost, gata, nu mai e. Ba da, mai e. Ba da, mai e, s-a dat pământul, și asta... Păi da, dar de ce a făcut lucrul ăsta? Spune eu de ce. Pentru că a scărat pahare și tava pe lângă o masă la care se vorbea și a tras cu urechea. Și a auzit. Da, într-adevăr, dacă vin 200.000 de musulmani în București, sigur că ne trebuie cea mai mare moschee din Europa, fără îndoială. Despre asta e vorba. Da, sigur, și creștinește. Nu, creștinește nu este asta, Saxi. Nu, prietenul meu. Creștinește este eu să-mi protejez familia și neamul și credința mea și pe Hristos, pe care îl duc, vai de capul meu cum îl duc eu, dar sunt unii care îl duc bine și eu sunt în apropierea lor. Pe ei trebuie să-i apăr. Asta este. Asta înseamnă creștinește. Nu înseamnă creștinește să mă aduc violatorii și criminalii și toți penalii și armată străină în curtea mea. Nu înseamnă asta. Asta mi-aduce aminte de bancul ăla cu bulă care se ruga la Dumnezeu să-i dea bombă când a aflat cât costă, că e foarte scumpă o bombă atomică, se ruga la Dumnezeu să facă să cadă și în curtea lui una, să îmbogățească. Deci e nebunie, ne-am îmbogățit, suntem, bine, e schizofrenie de fapt. Păi gândește-te cu câtă mândrie, a zis, domnule, noi, pe teritoriul nostru, va fi scut antirachetă. Păi bă, nebunilor, scutul antirachetă este chiar locul în jurul căruia, nu e un singur, e o linie în jurul căreia moare tot când începe bătaia. Acolo moare tot. Deci, ăla, Doamne, ajută-mă să-mi cadă și mie bomba atomică în curte. Cu mândrie o pot spune. Ori, toate lucrurile astea pe care ți le-am spus și cred că m-am lungit și m-am și dezlănat pentru că sunt furios pe situația în care suntem. Sunt furios pe faptul că, din nou, cei care vor să apere drepturile elementare, astea sunt drepturile omului. Dar ele nu trebuie enunțate, nu trebuie scrise nicăieri, pentru că ele, le-a spus Hristos, alea sunt drepturile și alea sunt obligațiile voastre, oamenilor, eu de-aia am venit. Să vă spun care sunt drepturile și obligațiile, voi ați uitat. A plouat, a nins, nu așa, ați mai uitat. Uite, și am venit eu pentru lucrul ăsta. Alea sunt drepturile. Dreptul elementar, nici nu știu cum să zic, de a nu fi violat, există dreptul ăsta. Dar uite că există acum. Adică trebuie impus. Bă, vă rog frumos, nu violați și mie familia. Vă rog măcar data asta. Data viitoare mai vedem, mai vorbim. Deci este nimic mai mult decât un fel de cabaret, un fel de balet stupid care se face cu sufletele noastre. E o batjocorire, de fapt. E batjocură, e o mizerie. Am participat și am fost batjocoriți în istorie. Slavă Domnului să nu mai fie. Să nu mai fie. Numai că sunt toate condițiile că asta va fi.
toate condițiile care mi-arată mie că exact lucrul ăsta va fi. Cum? Și se întreabă lumea, cum nu spune nimeni cum stau lucrurile aici? Dragul meu Saxiv poate să spună, da, pe internet. Pentru că mijloacele de comunicare în masă și în scaune, da, sunt ale lor. Ei le-au făcut și le-au făcut tocmai pentru propagandă. Eu nu înțeleg cum poate cineva să creadă că există divertisment. Ce este divertisment? Orice act cultural, chiar act cultural, nu vorbesc de subculturile în care, subcultura absolut dementă în care trăim. Orice act cultural este un act de propagandă. Ce se întâmplă într-un act cultural? Artistic, ce vrei tu, brâncuș. Da, este o propagare a unei stări care este definitorie pentru poporul românesc, pentru cei care sunt aici. Încă o dată, un popor are o definiție foarte clară. Să tot înnebunește noțiunea de popor, cum s-a întors cu totul noțiunea de terorism. Deci noi acum pregătim saltelele, da? În casă la noi scoatem saltelele tot, pentru că vor veni băieții. Asta se întâmplă. Ce e de făcut? Băi, sunt lucrurile făcute. Sunt lucrurile făcute. În primul rând trebuie vorbit și spus tuturor, bă, vedeți că nu e asta. După aia trebuie încercat, anul ăsta e an electoral. O să facem o discuție, dacă vrei, despre politică și alegerile în general și în România în special. Anul ăsta e an electoral. Bun, hai să facem ceva. Hai să facem ceva, pentru că suntem jos. Să facem ceva, să ne salvăm. Deci, lumea care circulă pe stradă, așa, are impresia că dacă nu cad bombe pe asfalt azi, e pace. Nu e pace. Încă o dată, România se află în război, într-un război de terorism, de tâlhărie, împreună cu încârdășie, nu e împreună, e încârdășie și complicitate cu alte state. Asta e adevărul. Deci trebuie să așteptăm 50 de ani să spunem lucrurile, peste 50 de ani noi nu mai suntem. Și peste 50 de ani, ăia care vor fi peste 50 de ani, habar nu o să mai aibă nimic. Știi ceva? S-ar putea ca limba care se vorbește aici să fie o altă limbă și deci nici să nu intereseze cărțile din biblioteca mea, bă. Oricum e prea mult, sunt prea multe cărți și e prea multă zicere. Acum, ca să nu, cred că am făcut și eu prea multă zicere. Astăzi, oricum, subiectul e foarte mare și mi-e foarte greu să mă adun, să punctez, pentru că e foarte mare. E foarte mare, e cam ceea ce ne înconjoară acum. Asta e problema, alta problemă nu e. Deci, în interiorul nostru, în interiorul, nici nu știu cum să-i spun, poporului român, problema este una enormă. De ce? Pentru că noi, în mod normal, ar trebui să vedem lucrurile astea. Dar de ce nu vedem? Pentru că nu ne uităm cu ochii cu care trebuie să ne... Dar care sunt ochii? Nu sunt ochii trupești, sunt ochii duhovnicești. Ce facem noi? Bă, nu să mai deschid. Păi, trebuie să facem să-i deschidem. Și nu trebuie să mergem să le spunem la toți, văd și ei. Văd și ei. Atunci să alege o cale de a sta împotriva, de a te împotrivi. Pentru că oricum ar fi, nu putem sta deoparte. Zicerea asta care circulă, există un număr de ziceri, ziceri care circulă, n-au treabă ca acceleratul, și care sunt crezute și care sunt considerate adevărate tocmai pentru că circulă. Bă, nu e așa. Nu e așa deloc. Nu e așa deloc. Zicerea asta, bă, nu trebuie să fim ori cu americanii, ori cu... N-avem cum, bă, suntem o țară mică. Dragul meu prieten Saxiv, nu suntem o țară mică. Suntem o țară mare. Bă, și noi suntem săraci. Dragul meu prieten Saxiv, nu suntem săraci, suntem bogați. Bă, și adică nu ne ia nimeni în seamă, dragul meu prieten Saxiv, nu ne ia nimeni în seamă pentru că avem conducători, nu. Nu numai că nu avem conducători, avem niște tâlhari conducători. Nu numai că avem niște tâlhari, avem niște tâlhari care nici măcar nu sunt români conducători. Aia e. Ce înseamnă asta? Avem absolut tot. Păi avem pe Hristos, omule. Îi las nu l-au. Dar noi zicem, nu mă lasă, mă, nu suntem democrați. Tu nu știi ce înseamnă.
Mi-a spus cineva odată asta și după aia am făcut un lucru cu totul nedemocratic, adică am tras un pumn. A zis, bă, tu nu îți dai seama, pentru că ești orbit de religie, nu îți dai seama de diversitatea lumii. Și am zis, bă, fii atent aici, toți suntem egali. Bă, îți arăt că eu cu tine nu sunt egal. Și a dat un punct. Am greșit. Doamne, iartă-mă. Dar cum? Avem tot. Numai că nu folosim. Noi nu vrem să folosim ce avem. Ce avem, oare nu o să folosim ce avem nici acum, când suntem la capăt, când în scurt timp o să urlăm după ajutor. O să urlăm după ajutor și ce crezi că o să se întâmple, dragul meu prieten Saxi? Îți spun eu ce o să se întâmple. O să apară un alt Ion Iliescu să facă un alt frontul salvării, ca să ne mai salveze odată. Păi ne cam salvează oamenii ăștia. Ne cam salvează. Suntem cam prea salvați. Eu cred că ar trebui făcut un efort mult mai mare pentru a înțelege cum stau lucrurile. Efortul mult mai mare este identificarea mea, da? Identificarea mea cu ceea ce cred eu, clarificarea lucrurilor. Asta cred că ar trebui. Devenirea mea ca trup, conștientizarea faptului că eu sunt trupul lui Hristos, eu sunt trupul lui de biserică. Eu sunt din biserică. Păi nu s-aude nimic. Nu s-aude nimic. Cum adică, dacă vrei, acum la capăt, îți zic un scenariu mic, da? S-a dat o ordonanță de urgență, nu-i așa? Acum legea, azi, 14 ianuarie, nu știu dacă a fost promulgată sau nu, dar era președinte de pe 24 decembrie, la domnul acela înalt, cât Bradu, cât Chiparosul, o lege care se referă la ce are de făcut statul român în cazul în care mari afluxuri de imigranți, nu știu ce, vor veni la granița țării. Adică cum? Și explică acolo frumușel cum vor să fie primiți toți. Nu se spune cât timp. Asta nu. Și cum statul român, din banii noștri, le asigură cazare, desigur, mâncare. Ce să fac oamenii că sunt necăjiți? Și sănătate. Cu titlu gratuit, Ministerul de Interne, cu ajutorul altor instituții, cum ar fi. Lasă să vezi tu cum ar fi, dar spun eu scenariu. Bă, sunt prea multe mănăstiri, bă, și astea sunt locuri de cazare, bă. Ce ar fi să-i băgăm și mănăstiri? Eu chiar am auzit vorbindu-se despre lucrul ăsta. Ceea ce vreau să zic că e, păi, e incredibil. Bă, nu mai trebuie, dragul meu prieten. Iartă-mă că vorbesc atât de agresiv, însă situația este absolut disperată. Nu mai trebuie să pierdem timp. Nu mai trebuie să pierdem timp. Poate odată să mă întreb și ceva frumos, să-ți vorbesc despre ceva frumos, că lucrurile astea, adică să mă faci să mă străduiesc. Lucrurile astea, oricum, după cum ți-am spus la începutul zicerii de azi, lucrurile astea le vorbesc oricum singur prin casă, așa că m-am mai îmbrăcat mai frumos așa pentru tine. Îți doresc toate cele bune, prietenul meu, Saxiv, și Dumnezeu să ne ocrotească. Doamne ajută!